Doamne, miluiește!
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul, Părintele nostru, Laurențiu, Arhiepiscopul Sibiului și Mitropolitul Arteanului, pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Credinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor, și pentru iubitoarea de Hristos noastră, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Diacon, monac și monahii, și pentru toți cei întru Hristos, frate-i noștri. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, robilor lui Dumnezeu, Edoriași, Vitor și Binefăcători, acestui sfânt local. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Încă ne rugăm pentru fericinții și pururi apomeniții, Vitori acestei sfinte biserici, și pentru toți cei mai înainte adormiți, părinți și frații noștri, drept slăvitori creștini, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doctorul sufletelor și-a trupurilor, cu milință și cu zdrobire de inimă cădem înaintea ta, și susținând în strigăm ție vindecă durerea, tămăduiește patimile sufletelor și ale trupurilor robilor tăi, bolnavilor aflați în acest spital și de pretutindeni, și ca un bun iartă-ne toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, și de cea pridite din patul durerii, rugăm-ne ție auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește! Izbăvește-ne din toate nevoile și ca un milostiv totdeauna împlinește dorințele noastre ale tuturor. Cu din adinsul ne rugăm ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pur.
Oh.
mitropolitul Ardealului, să-l pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Bine credinciosul popor român de pretutindeni, pe conducătorii țării noastre, pe mai mari orașelor și satelor și pe iubitoarea de Hristos oastă, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Pe frații noștri, monac, preoți, radiacon, diacon, monac și monahii, pe tot clerul bisericesc și numonahal, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Pe adormiți într-o fericire, patriarhi ai bisericii ortodoxe române, Miron, Nicodim, Justinian, Justin și Teoctist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Înfericiți și pururi apomeniți, ctitorii sfântului locașului acestuia, și pe alți ctitori miluitori și făcători de bine, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Pe ostașii și eroii neamului căzut pe toate câmpurile de luptă, în toate timpurile, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, și pe cei ce au murit în lagăre și în închisori, pentru apărarea libertății și demnității poporului român, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Pe cei ce au adus aceste cinstite daruri și pentru cei pentru care s-au adus vii sau adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. În cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fiice, fiice, soți și soții, pe fiecare după numele său, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți drept slăvitorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-un părăția sa cea cerească, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Să ne rugăm. Doamne, miluiește!
smerdia și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă, pace și fără de păcat, în cer de pace, credincios, Dumnezeu, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Doamne! Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre cerând, cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neîncruntat în pace, și răspunsul neînfricoșătoarea judecata lui Hristos să cerem. Doamne! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră, Dumnezeu născătoarea, și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții te-au pomenit. Prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșiși pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și pururea și în vecii vecilor.